Da, astăzi avem ceva de lucru mai important. Trebuie să scăpăm de această buturugă care a rămas în urma tăierii unui frasin. Nu este greu, este foarte ușor, dar trebuie să acordăm puțin atenție la ceea ce facem ca să avem rezultatele așteptate. Hai pe treabă! Decât să muncești degeaba, bine stai degeaba, spunea cineva. Bun, noi astăzi nu o să muncim degeaba, pentru că în urma acestei metode de a distruge o rădăcină și dumneavoastră o să aveți de câștigat dacă urmați ceea ce o să vă arăt eu. Este ceva foarte simplu și vă va ajuta 100%. Poate ați tăiat un pom dintr-o zonă în care vă umbrea ceva sau a crescut el greșit sau, eu știu, din alte motive aveți un plan pentru acea zonă și trebuia să renunțați la un pom și n-ați putut să-l tăiați chiar din rasul pământului așa și trebuie să renunțați la rădăcină. Cum faceți? Problema n-ar fi numai la această zonă dacă ar rămâne așa. Pentru că ușor, ușor, cu timpul, datorită umidității și datorită razelor soarelor, ușor, ușor, rădăcina automat va putrezi și va măcina aia în pământ. Dar asta înseamnă mult timp și, eu știu, multă așteptare, să spun așa. Problema este în felul următor. În momentul când noi am tăiat pomul și rămâne acea suprafață, acea bucată din tulpină, sigur de acolo, primăvara, o să răsară mulți puieți. Nu știu, poate și dumneavoastră ați tăiat acasă un pom și răsară așa tot timpul, dă din rădăcina aia. Dumneavoastră îi tăiați și ei revin cu niște creșteri puțin mai puternice. Ce trebuie făcut ca să scăpăm și de rădăcină și, în ultimul rând, să scăpăm și de acei lăstari care, pur și simplu, pe mine, la un anumit pom pe care l-am tăiat, m-au înnebunit. Așa că am folosit această metodă simplă, care am aflat-o și eu de la un bătrân. Bine, ulterior au apărut și anumite postări cu ceea ce o să fac. Problema se pune în felul următor. Puteți scăpa de acel rest de tulpină și în alte modalități, dar sunt obligat să vi le expun și pe acestea. Dar dacă aveți noastră, eu știu, o zonă unde nu prea vă interesează ce aveți în jurul tulpinei, în primul rând puteți să dați cu vopsea, izolând așa baza și suprafața tăiată cu vopsea. Bine, dați de mai multe ori, 2-3 straturi, atunci o să împiedicați acei lăstari să mai crească, dar ea o să rămână acolo în pământ. Al doilea lucru, puteți să-l impregnați, tot la fel suprafața unde ați tăiat, să impregnați cu ulei ars. O să obțineți aceleași rezultate, nu o să mai crească lăstarii, dar sigur 100% zona de unde a fost tăiată o să rămână pentru mult timp la fel, adică nu o să putrezească. O modalitate ar fi să luați o calestieră, eu știu, o cazma, un topor și să săpați în jurul ei și să o scoateți. Dar asta înseamnă foarte mult timp și foarte multă muncă. Așa că haideți să vă arăt metoda aceasta care este foarte simplă și dă rezultate. Ce vă trebuie? În primul rând, aveți nevoie de o bormașină și de un spiral, un diametru de cel puțin 2 cm. Niște vasilină și sare. Am vărsat sare. Trebuie să mă cer cu cineva. Nu sunt superstițios, așa că nu o să bag în seamă acest amănunt. Și sare, dar nu orice sare, o sare gronjoasă. Mă rog, pe internet scrie cu totul și cu totul altceva, dar vă spun sigur că rezultatele sunt la fel. Bucată de folie și o lopată cu care o să luăm niște pământ din jurul acestei zone să o astupăm. Ce trebuie făcut? Deci, ca să aveți rezultatele pe care eu vi le-am promis la începutul clipului, în primul rând, în această zonă trebuie să facem niște găuri. Am schimbat bormașina că cealaltă nu mai avea baterie. Și dăm găuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, cam 7 găuri la un lemn cu diametru undeva la 30 ceva de centimetri. După ce ne asigurăm că găurile sunt destul de adânci, adică undeva la 10-15 cm, eu știu cât putem să dăm, 20, cât doriți dumneavoastră, dar contează foarte mult diametru. Diametrul trebuie să fie de cel puțin 2 cm. Verificăm să nu mai fie rumeguș în ele și după aceea aici
punem sare. Astupăm, umplem toate aceste găuri cu sare. Sare din aceea care v-am arătat eu, sare gronjoasă, deci nu o sare foarte fină, pentru că nu este bună, ea se va topi, să zic așa, se va dizolva foarte repede. Și ce face acea sare? Imediat vă povestesc. Și ușor, ușor umplem toate acele găuri. Priviți! Acum nu ne rămâne decât ca toată suprafața exterioară a găurilor să o izolez bine cu vaselina care am luat-o pe șpacul acela. Așa. Și restul de vaselină, surplusul de vaselină, o să-l întindem exact precum dulceața pe o clătită pe toată suprafața acestei rădăcini. Priviți! Deci cam așa arată. Ce se întâmplă cu această sare pe care eu am pus-o în găuri? În primul rând, toată sarea care am pus-o eu în găuri, fiind izolată prin această peliculă de vaselină, apa nu o să ajungă la ea. 1 la mână. 2 la mână, tot ce înseamnă resurse ale rădăcinii, adică mai bine spus seva pe care rădăcina o mai trage din pământ și mai este existentă în această zonă, o să fie trasă de către sare și sarea, strângând absolut toată umiditatea din această zonă, o să usuce absolut toată rădăcina, sau cel puțin să spun partea exterioară, partea care se află mult mai sus decât rădăcinile de adâncime, rădăcinile subterane, să spun așa. Și prin această izolare pe care eu am făcut-o, nu mai dau voie nici la alte surse de apă să ude, să aducă umiditate acestei zone. Deci, sarea atrage tot ce înseamnă sevă, partea de sus se va usca și ușor, ușor, tot ce înseamnă rădăcină o să intre într-o degradare. Sigur, 100% lăstari nu o să mai dea de deasupra sau cel puțin pe marginile acestei zone și nu ne rămâne de făcut să terminăm treaba decât să facem în felul următor. Această folie pe care o vedeți dumneavoastră o să o lipesc pe toată suprafața pe care eu am făcut acea lucrare și nu rămâne decât să izolez bine cu pământ. Haideți să fac și această mică intervenție. Deci am izolat foarte bine cu pământ. Folia s-a mulat efectiv pe suprafața acelei buturugi datorită vaselinii pe care eu am pus-o de a proteja găurile cu sare. Și acum razele de soare nu or să mai ardă suprafața buturugii, ea nefiind fără lumină, o să fie aproape imposibil, dacă nu chiar imposibil, să mai dea din ea, să mai răsară, să iasă anumiți lăstari care o să formeze din nou acele mături pe care le observăm tot mai des prin livezi după ce noi am tăiat anumiți pomi care au fost, bineînțeles, în vegetație. Deci, oameni buni, dacă doriți și dumneavoastră să faceți această mică lucrare, când aveți vreo buturugă, vreo rădăcină care vreți să scăpați de ea, bineînțeles, subliniez, acea rădăcină a fost rezultat în urma tăierii unui pom care era în vegetație, un pom verde, puteți face acest lucru pe care eu l-am făcut și vă asigur că veți avea niște rezultate uimitoare. Nu este minciună, nu este vreo informație falsă, este purul adevăr. Omul până nu încearcă nu poate să zică că nu merge. Încercați și o să vedeți că în timp, aici vorbesc de la 6 luni până la un an, acea buturugă o să fie uscată îndeajuns ca dumneavoastră să o puteți rupe în bucăți, să o folosiți bineînțeles la foc.
N-am decât să vă urez toate cele bune și cam aceasta a fost lucrarea și pe ziua de azi. Numai bine!